Priviți aceste imagini. Amintiți-vă de convoiul prezidențial care trecea în viteză pe strada pustită, de trecătorii țintuiți locului sub privirile iscoditoare ale haitelor de pază care brodau trotuarele Căii Victoriei. Niciodată unui conducător comunist nu i s-a mângâiat cu trupurile oamenilor mașina care îl purta, pentru că nimeni nu se recunoștea în el, pentru că nimeni nu îl iubea. Amintiți-vă de convoiul prezidențial care trecea în viteză pe strada pustită, de trecătorii țintuiți locului sub privirile iscoditoare ale haitelor de pază care brodau trotuarele Căii Victoriei. Pe mine m-a impresionat foarte tare faptul, pe noi ne-a impresionat foarte tare faptul că n-am văzut gealați astăzi, n-am văzut SPP astăzi, n-am văzut polițiști blocând circulația, n-am văzut familia regală încercuită de niște, eu știu, stâlpișori de protecție, nu cumva să ajungă cineva să pună mâna pe rege. Asta m-a impresionat. Modestia și simplitatea acestor oameni care poartă pe umerii lor istoria. Pe mine m-a impresionat foarte tare faptul, pe noi ne-a impresionat foarte tare faptul că n-am văzut gealați astăzi, n-am văzut SPP astăzi, n-am văzut polițiști blocând circulația, n-am văzut familia regală încercuită de niște, eu știu, stâlpișori de protecție, nu cumva să ajungă cineva să pună mâna pe rege. Asta m-a impresionat. Modestia și simplitatea acestor oameni care
poartă pe umerii lor istoria.